Salutare, prieteni! Astăzi vorbim despre înțelegerea secretă dintre Nicolae Ceaușescu și J.R. Ewing din celebrul serial Dallas. Ceaușescu i-a dat o pungă cu bani cash pentru un anumit favor și aceste lucruri au fost povestite chiar de către actorul Larry Hagman, potrivit unor publicații englezești precum Daily Mail. Serialul Dallas a făcut furori în România în anii 80, dar puțin sunt cei care știu de înțelegerea secretă făcută de Nicolae Ceaușescu și actorul Larry Hagman, cel care l-a interpretat pe J.R. Ewing. Ceaușescu l-a plătit regește pentru a-i folosi imaginea în încercarea de a le arăta românilor decadența societății occidentale. Nicolae Ceaușescu a fost convins că dacă serialul Dallas va fi difuzat în România, cetățenii români vor urâ capitalismul și societatea occidentală, astfel că a făcut o înțelegere cu actorul care l-a interpretat pe J.R. Ewing, un personaj care învârtea politicienii pe degete, își înșela soția alcoolică și complota împotriva propriei familii. Larry Hagman a vorbit despre modul în care Nicolae Ceaușescu l-a plătit pentru a primi dreptul de a-i folosi imaginea, iar declarațiile au fost făcute abia după moartea actorului. În momentul în care Hagman a venit în România în anii 80, fostul președinte al României i-a cerut permisiunea să pună un panou uriaș cu el pe un imobil. Actorul a acceptat cu condiția ca soția sa să ridice o pungă cu bani din toaleta unei clădiri guvernamentale. Iată ce spunea: ei au făcut acest lucru, o pungă maronie plină cu dolari a fost lăsată acolo pentru noi, iar noi am cheltuit banii foarte repede, așa cum obișnuiam să facem pe atunci, a spus americanul. Serialul a captivat repede populația României, dar nu așa cum s-ar fi așteptat Ceaușescu. În loc să înceapă să deteste capitalismul, românii obișnuiți cu lipsurile și constrângerile au început să viseze la luxul și la viața din serial. România a difuzat serialul Dallas pentru a le arăta românilor cât de corupt era sistemul american, însă totul s-a încheiat cu românii care l-au pus la zid pe Ceaușescu, care era un dictator și l-au împușcat de 500 de ori pentru că ei voiau toate acele lucruri pe care le-au văzut în serial, mai spunea Larry Hagman într-un interviu pentru publicațiile britanice. Salutare, prieteni! Astăzi vorbim despre Nicolae Ceaușescu și serialul Dallas. Ce legătură ar putea exista între un lider comunist și un serial capitalist, v-ați putea să vă întrebați? Uite că există! Acum mai vine de 44 de ani, în seara zilei de sâmbătă, 25 august 1979, la orele 25 minute, televiziunea română începuse să difuzeze serialul american Dallas. A fost unul dintre cele mai difuzate seriale văzute în România, dar și în lume. Dar de ce se difuza un film capitalist cu afaceriști putrezi de bogați care trăiau idile interzise în România comunistă, conservatoare până la extrem? Nu știu dacă vă mai duceți aminte de episodul Cine l-a împușcat pe J.R. A fost episodul care a pus o planetă întreagă pe J.R. Cu atâția dușmani pe care și-a făcut, nu e de mirare că unul dintre ei a ridicat pistolul și a tras. Dar cine era? Producătorii au ținut cel mai mare secret posibil. Nici măcar actorii din film n-au știut care dintre ei va fi criminalul. S-au filmat scene de împușcare cu fiecare dintre ei, iar la final s-a ales una. Atât de mare era curiozitatea privind criminalul, încât chiar președintele american a fost întrebat de cunoștințe dacă nu cumva a aflat de la serviciile secrete cine ținea în mână pistolul care a tras spre J.R. În Turcia, când s-a difuzat la televiziune episodul cu dezlegarea enigmei, a fost suspendată o ședință a Parlamentului pentru că toți aleșii să poată afla cine e autorul faptei. Un pilot de avion aflat în aer la momentul difuzării episodului cu lămurirea misteriosului trăgător a ținut permanent legătura cu solul, iar când a aflat răspunsul, l-a transmis prin microfon călătorilor de la bord. Firește că am fost abordată să dezvălui misterul, doar că nu știam nici eu, pentru că nu veniseră încă din America restul de episoade, își amintește și Irina Margareta Nistor. J.R. a declarat că în timpul filmărilor obișnuia să bea într-una, la fiecare zi de filmare bea câte 5 șampanii. Faceți și voi calculul și nu vă mirați că omul a ajuns cu ficatul în pioneze. Nici asta nu l-a impresionat prea mult și a pus altul nou într-o operație. După anii 90,
a făcut reclamă în România pentru petrolul rusesc al companiei Lukoil. A murit în 2012 la 81 de ani de cancer la ficat. 1, 2, 3, Pamela vrea copii, Bobby nu o lasă că e prea frumoasă. Acestea erau doar câteva dintre versurile frenurate de copiii de la acea vreme la joacă. Începe Dallas-ul, era strigătul care se auzea de la ferestrele din toată România sâmbătă seara pe la 8. Se golea instantaneu de copii, de trecători, iar străzile rămâneau pustii. Era suficient să dai mai tare sonorul la televizor să se audă afară genericul și lumea fugea rapid în casă la film. Melodia de pe genericul filmului era atât de celebră încât o cântau și copiii când se jucau de-a cowboy. Chiar și trupa ABBA a lansat o melodie, The Day Before You Came, în care cântă despre serial. There's not, I think, a single episode of Dallas that I didn't see. Cred că nu e niciun episod din Dallas pe care nu l-am văzut. În România s-au difuzat doar 66 de episoade din cele 357. Primul episod a fost transmis pe 25 august 1979, iar ultimul din prima serie pe 28 iunie 1980. În martie anul următor s-a reluat serialul și s-a difuzat până pe 5 septembrie 1981. În 1986 s-a realizat o continuare a serialului Dawn of Dallas. În 1996 a fost lansat filmul Return of GR. În 1998 War of the Ewings, iar în 2012 canalul TNT a difuzat 3 sezoane din noul Dallas în care au mai apărut doar GR, Sue Ellen și Bobby. În acea vreme erau încă vremuri bune în România și se găseau de toate. Televiziunea română difuza din greu filme occidentale, americane, italiene, franceze, lucru care nu prea se întâmpla în celelalte țări comuniste. De altfel, la întâlnirile țărilor din blocul comunist, României se reproșa că nu respectă linia socialistă și că se dă cu capitaliștii, între ghilimele. Lucru care nu-i displăcea lui Ceaușescu, care îi sfida pe ruși pe față, mai ales după momentul Cehoslovacia din 1968, când s-a declarat împotriva invaziei. Atitudinea avută l-a costat scump pe președintele României în decembrie 1989. Așadar, primul episod al serialului Dallas a fost difuzat în SUA la televiziunea CBS pe 1 aprilie 1978. În aceeași lună, Nicolae Ceaușescu a făcut o vizită în America, unde s-a întâlnit cu președintele Jimmy Carter. Poporul american este onorat să aibă ca oaspete un mare conducător al unei mari țări, a declarat atunci liderul de la Casa Albă. Un an mai târziu, televiziunea română, care emitea la acea vreme pe două canale, a început să difuzeze Dallas pe canalul 1. În revista Teleradio din august 1979, în programul de sâmbătă seara scria doar Film TV, așa că mulți nu știau ce așteaptă. Ioan Ionel, șeful importului de filme și seriale din TVR, a povestit că era o practică obișnuită să nu se anunțe titlul filmului, tocmai pentru a nu-i supăra din nou pe liderii din țările comuniste, care ne monitorizau mass media cu mare atenție. După ce începea difuzarea, sub contract, degeaba se supărau, nu mai putea anula nimeni filmul pentru că s-ar fi plătit penalități și nimeni nu dorea asta. Serialul se difuza în fiecare sâmbătă seară și apoi în reluare, marți dimineața de la ora 11. Abia de la episodul 2, serialul a apărut în programul TV cu titlul Dallas Ewing Oil Company, mai apoi s-a numit Dallas, compania petrolieră Ewing, iar în cele din urmă doar Dallas. Serialul american de televiziune Dallas s-a filmat între 1978 și 1991, având numai puțin de 14 sezoane. Acțiunea se petrecea mai ales la ferma South Fork, devenită azi loc de pelerinaj pentru milioane de turiști. G.R. Ewing este eroul principal al serialului, jucat magistral de Larry Hagman. Este tipul viclean și fără scrupule care punea la cale cele mai mărșave planuri, corupea polițiști și politicieni, șantaja pe oricine îi stătea în cale, mințea fără să tresară. Își înșela soția pe Sue Ellen ori de câte ori avea ocazia, dar apoi îi făcea jurăminte de iubire veșnică. Când situația o impunea, o trimitea la dezalcoolizare, nu înainte de a-i turna chiar el în pahar niște whisky. Făcea totul pentru a păstra compania Ewing a tatălui său, Jock. Are și valori la care ține familia, pentru care face orice.
are parte de cele mai frumoase femei, le trădează pe toate la rând, pentru că aproape de final să se reîntoarcă la Sue Ellen. Și să vedem, în 1986 s-a realizat o continuare a serialului Dawn of Dallas. În România s-au difuzat doar 66 de episoade din cele 357. Succesul serialului difuzat și în România în anii 80, s-au difuzat toate episoadele primei serii, au făcut ca șefii din televiziunea română să decidă reluarea integrală de această dată a serialului. Acesta a fost difuzat la TVR1 începând cu anul 1991, timp de 3 ani și jumătate. Pe 21 februarie 1991 a fost transmis primul episod, iar televiziunea programase 2 episoade pe săptămână, joia și duminica seara de la ora 21. Ultimul episod a fost transmis pe 21 iulie 1994. Dacă cineva ar vrea să vadă toate seriile de la cap la coadă, fără întrerupere, ar trebui să se uite la televizor timp de 14 zile, zi și noapte, non-stop. Dacă v-a plăcut acest material despre serialul Dallas și dacă v-a trezit amintiri plăcute, vă rog să dați un like, un share, un subscribe și ne revedem într-un episod următor. Sănătate maximă, dragi prieteni!